Am încercat să incorporăm în construcția noastră cât mai multe deșeuri post-consum sau chiar deșeuri rezultate din propria noastră demolare a unei părți din construcția veche pe care după aceea am reconstruit-o. Și o să dau ca exemplu aici, o să vedeți anvelope, deci anvelope uzate pe care le pot utiliza ca structură pentru un zid. În cazul nostru am folosit pentru zid de tip taluz. În anvelope practic se introduce pământ compactat și iată, încă o metodă de reutilizare a unui material, tot pământul excavat pentru fundații de la construcția noastră l-am utilizat pentru zidul taluzat, l-am compactat în anvelope, n-am avut practic niciun fel de pământ surplus rămas în urma construcției, în felul acesta. De asemenea, tot în anvelope am avut o placă de beton de spart de la vechea terasă, am mărunțit-o și am amestecat cu pământ, deci rezidul de beton rămas de la acea demolare este și el incorporat în acest taluz. Anvelopele, spuneam, ele sunt deșeuri de la un atelier de vulcanizare. Sunt anvelope complet uzate, care urmau să fie aruncate, reciclate. În cazul de față e vorba de o reutilizare, practic e un upcycling al unui deșeu. Cărămizi, de asemenea, pe care le-am demolat dintr-un zid, le-am incorporat și pe ele aici și le-am mai folosit și în mici lucrări pe unde am putut din cărămizile respective să umplem goluri. Inclusiv în finisarea peretelui taluzului am folosit bucăți de cărămidă, deșeuri rezultate din demolare. Un alt material pe care l-am folosit și care presupune valorificarea unor deșeuri e vorba de izolații din panouri de fibră de lemn. Deci din deșeuri de lemn se toacă foarte mărunt și prin presare se obțin aceste panouri, care sunt un foarte bun izolant termic și fonic și în același timp nu prezintă emisii nocive, ci, repet, incorporează deșeuri. Un alt material care presupune reciclarea unor deșeuri este izolația pe bază de celuloză. Am izolat practic întregul acoperiș cu celuloză, de asemenea pereții despărțitori am umplut tot cu celuloză în loc de vată. Celuloza constă practic din ziare tocate, deșeuri de ziare tocate foarte mărunt și care se suflă cu niște utilaje speciale în cavitații și se obține practic o izolație sau un material de umplutură după caz foarte bun într-o clădire. O altă idee de reciclare este utilizarea sacilor de cafea, da? După ce ei devin deșeu de la importatorii de cafea, se umplu cu pământ, se compactează și rezultă un perete de pământ care are practic o structură primară din acești saci de iută, în cazul de față, ideal ar fi de cânepă, dar nu se mai găsesc saci de cânepă și sunt mult mai scumpi, așa că pentru pereți interiori care nu sunt expuși la umiditate, am folosit saci de iută. Un alt element de reciclare am primit din partea unei companii care și-a demontat niște panouri vitrate de la sediu comercial. Am primit panouri de sticlă termopan și le vom monta în peretele acesta al serei și în felul acesta vom obține pereții vitrați ai serei, reutilizând panouri de sticlă demontate din locația inițială. În materie de mobilier, posibilitățile de reutilizare, reciclare sunt și mai mari. De exemplu, am primit aceste scaune semi-uzate dintr-o sală de mese și împreună cu niște capete de stoc de textile pe care tot așa le-am recuperat dintr-un magazin, cu ajutorul unor voluntari, studenți la arhitectură, am proiectat diverse pernuțe, ca să le zic așa, să le dăm o viață nouă scaunelor și în felul acesta avem pentru centru
scaune pentru participanți. De asemenea, din resturile de lemn de la construcție, intenționăm să valorificăm cât mai multe dintre ele, să facem diferite componente de mobilă, de jardiniere pentru seră, sticle, am recuperat sticle de etajeră și le vom folosi tot așa în diverse componente ale mobilei. Acum nu se mai văd, dar în structura clădirii sunt o mulțime de elemente de lemn refolosite, fie că au rezultat din demontarea acoperișului anterior, fie am primit de la partenerii noștri care au demontat niște structuri temporare de lemn și ne-au dat nouă materialele și am încercat să utilizăm pe cât posibil tot ceea ce a rezultat ca deșeu de lemn în diversele lucrări și amenajări și în pereți, în elemente de legătură, toate bucățile de lemn pe care le-am putut reutiliza, le-am incorporat în clădire. Tot din textile recuperate vom face diferite perini pentru a le pune pe banchetele sălii, astfel încât să fie mai comode. Storurile le-am realizat tot așa din resturi de materiale textile dintr-un magazin pe care le-am dat unui producător de storuri și din ele am realizat storurile pe care le vedeți. Corpul de iluminat intenționăm să le facem din diverse deșeuri. Studenții voluntari ne vor ajuta cu proiectarea lor și vom încerca să folosim mai ales deșeurile de pe șantierul nostru, rezultate din construcție, de tipul bucăți de placaj, pe care le decupăm, le revopsim, eventual sticlă sau cutii de conservă sau componente similare.